Hai să vă spun despre echipa mea, o echipă nouă înființată, avem nevoie de jucători de Counter și Valorant, așa că hai să vă spun despre ea. Totul începe cu un vis. Un vis deveni pasiune. Pasiunea mea este Counter-ul. Încerc să câștig bani de pe Counter, așa că de-aia o să luptăm împreună cu toții. O să ne jucăm la competiții locale, competiții gratis de preferat, pentru că nu toți au nevoie ca să aibă bani, nu toți au bani. De exemplu, nici eu n-am Prime-ul, pentru că da, mult alta. Dar după cum vedeți, numele o să fie TM Esports, cred, pentru că noi reprezentăm un oraș uitat de lume, care a fost popular pe timpul lui Ceaușescu, de la să zidiți. Așa că toți suntem zapi, nu e niciunul bun, numai Civex este bun, dar eu respectată după cum se vede. Descrie traiaturile le fac pe Discord cu mine și cu Civex. Așa că totul este deschis, este și pentru Valorant, la Valorant chiar că nu mă descurc. Deci e bun la Counter. Ce te futu? Așa că fiecare merge selecție, fiecare înfrângere ne face mai puternic. Așa de preferat, eu de asta vreau să jucăm la turnee locale sau ceva gratis, deoarece nu am bani de Prime, cum ar veni. N-am bani, am 20 lei, cred că o pun și pe ecran, soldul după șeful adică. N-am bani de asta, să jucăm, să avem nevoie de 4 jucători, să fie buni cei, nu buni, dar nici așa, cam mine să fie. Traiurile pe Discord, cum am mai spus, o să fim doi jucători, adică eu și Stevex, care să faceți traiurile un 1v1 cu fiecare, ca să vedem cât de bun sunteți și să vedem dacă putem. Ne trebuie 4 jucători, să facem două echipe, o să avem echipa 1 și echipa 2. Momentan, până acum, suntem 2, dar noi suntem 3 care o să începem echipa, doar că celălalt n-are posibilitatea să joace Counter, are un laptop cu Celeron. Așa că voi să mai vă citești eu din script, am făcut și un script special pentru pentru acest videoclip, pentru această reclamă. Deci și în clipul meu de pe canal de larg, totul începe cu un vis de a deveni mai bun, de a lupta împreună, de a nu renunța niciodată. La ce pe de sunt, dacă renunț, ar fi bine. Noi suntem eSports, o echipă formată din pasiune, disciplină și ambiție. Nu contează de unde venim, contează unde ajungem. Adică venim într-un oraș foarte toată lumea, adică nici 10.000 de populație, dar mai mare decât Parisul. Ca idee, un oraș mai mare decât Parisul, uitat de lume. Am avut de tot în orașul ăsta, am tot Mureș. Fiecare meci este o lecție, fiecare înfrângere ne face mai puternici și fiecare victorie ne aduce bani. Cred că pentru mine contează să ne înțelegem bine, să jucăm bine, să jucăm să facem level 3 face, cine știe, oricât level e bine. Așa că jucăm Counter și Valorant, ne antrenăm, evoluăm și construim viitorul nostru pas cu pas. De obicei, antrenamentele cred că o să fie dacă luni, pe săptămână, nu o să fie și duminica. De preferat să aveți o vârstă între 10 și 14 ani, ca să ne înțelegem. Adică eu am 14, Sizex 16, care este, și celălalt care o să și le tot bănuiesc, are 13. Adică o diferență mare și între noi. Bine, eu cu cel de 13 suntem în aceeași clasă și Sizex e frax până în clasă. Și ăsta e doar începutul, drumul spre performanță zic că acum. Ăsta o să fie momentul nostru, ăsta o să fie momentul de început când o să fim 5 cu Prime, cu Prime cumpărat de preferat și să jucăm la turnee de la Faceit.
și să facem, adică eu sper că o să fie mișto, totuși nu aveți nevoie să dați niciun bani, să intrați, skype-urile sunt pe gratuite, cine vrea intră, cine... Adică de preferat să fie mai bun decât mine, adică sunt foarte exact în principii de vedere, adică știți că mă bate cu 12-1, 12-7, 7 e cel mai bun scor al meu versus el. Deci cred că o să fac de tipul ăsta cât meciul, adică 10 minute. Sper să se uite lumea, o să fac și clipuri de mine. Adică eu sper să fie enjoyment. Adică cine vrea să aibă o echipă, să fie într-o echipă bunicică, care nu ți-a dat niciun ban, nu te interesează pe nimic. Adică Discord e valabil mai mereu, mai ales dacă trebuie să joci un cadru, un competitiv. Oricum ne căutăm o echipă de mult, să jucăm compe. Nu prea avem cu cine, adică e și diferent rarul la școală e dat, pentru Sizex e altcumva, pentru mine altcumva, adică e greu și de asta ne căutăm și cu echipieri buni. Să fie tot mai bun decât mine, adică asta contează două echipe oricum, cât vine 6 pe reghi. Nu mai trebuie 3 și pentru echipa a doua încă 6. Înscriere la turneu, o să facem Italia. Sunt prezat. Așa că cine e mai bun decât mine și vrea să duce la o echipă la început, care e la început de drum, serverul de Discord este gata, puteți să intrați, îl pun în descriere la clipul ăsta. O să fie pe două canale, o să fie care tot eu sunt managerul la el și owner-ul. Știți că suntem 3 care lucrează la unul dintre acele canale și unul care lucrează la un canal de rap, adică eu. Clipul ăsta este făcut la 12 noaptea. Să se verific că e 11:30 pe vineri. Adică visul meu este să câștig bani în jocuri video, să prove them wrong, cum ar veni. Dar toți ce spun jocurile video nu sunt bune de nimic, ăsta nu trebuie. Și să pară lumii ce poate ora cum fi uitat de lume. Adică cine drac vine în târgul ăla? Păi, nu târgul așa că... Așa dacă ai autorii, sunt eu cu Sizex, o să fim cei care o să facem traiaturile. O să fie unul de pe marți, cred că să fie primul traiat pentru echipă. Cine vrea să intre, e binevenit. Dacă cel bun dacă mine ești că ești în echipă. Eu să fiu bănuiesc în echipa a doua sau a treia, depinde ce jucător o să vină. Cred că o să mai vine și câțiva colegi de-ai mei, care mă joc pe Panther. Mamă, ce mă trebuie să fac cap. Da, trebuie să mai recomand clipul ăsta. Să fac de... Scuze, mă! Și de preferat să aveți componente bunice, care puteți să jucați competitiv. Să încerc să fac și eu pe aici ceva. Cum să vin? Nu te-al drept unde s-a urcat. Am tot. Ia să vă statistice. 20 cu 21 cu 37. Nu vine mă bag cu găinile. Trebuie să mă bătesc la 1 ca să intrați în echipă. Ceva foarte ușor. Luni cred că seara o să fie 10, mai târziu oricum. Ca să fie accesibil pentru toată lumea sau depinde. Echipa o să ne înscriem la toate turneele gratuite, fără niciun ban. Să câștigăm un ban mărunt, adică să vă spun, proiectul ăsta m-am gândit de mult să fac echipă de e-sport, mai ales pentru Valorant, bine, nu știu să zic Valorant, dar e ca să învățăm, mai e și gratis totul, păcat trebuie să-ți iei Prime ca să joci pe Faceit la turnee Faceit. Nu știu că cine are Prime, adică noi nu știu dacă o să ne luăm Prime imediat după ce intre lumea.
Doar ce bugetul e restrâns, adică n-am buget eu mereu. Eu am buget, hai să vă spun direct pe Revolver, să văd ce buget am. De azi 2. 18 play și 96. 96 de bani. Adică n-am nici unde atâta bani. 75 de lei. Da. Și vă aștept la try-out-uri. O să vă aștept pe toți. E open entry, adică cine vrea cine vrea, nu vă ia niciun ban, nimic. Așa că sper să vină cât mai mult. Ne trebuie 6 jucători. 6 jucători și de preferat cineva care poate să fie coachul nostru, deoarece să ne și antreneze, dacă nu o să ia rolul Caesar. O să pun și pe el să pățiți un clip de genul ăsta. Așa că vă pup și vă iubesc și o să vă aștept la try-out-uri.